Bună ziua, frumoasele mele fecioare! Bine ați venit, dragii mei, la mulți ani, încă o dată pe acest an. Vă doresc să aveți un an de tranziție către 2026 cât mai liniștit, să spunem așa. Această etalare este etalarea bonus pentru luna ianuarie, etalare cu mesaje de la cărțile Oracol pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în fecioară. Începem să vedem, ok, a sărit un mesaj care spune că ai nevoie de pace, pace și liniște. Sau poate trebuie să-ți cauți liniștea și pacea, da? Următorul mesaj avem, dai că niciodată nu mi iese cuvântul ăsta să-l traduc foarte repede, împlinire. Interesant. Și empatie. La capătul cărților avem dualitate și umbră. Te văd un pic, hai să spunem așa, în dubii, probabil. Tu știi că trebuie să-ți cauți liniștea și pacea sau să te centrezi pe a trăi într-un fel sau altul așa cum simți tu că îți este bine. Cred că în ultima perioadă nu te-ai gândit foarte mult la tine. Nu ai fost foarte empatic cu tine, da? E momentul să începi să fii mai blând, îmi vine să zic. Și să nu mai trăiești în dubii. E momentul să cauți împlinirea. Împlinire ce înseamnă? Împlinire sufletească, împlinire, nu știu, uite, vreau să simt că trăiesc viața asta așa cum îmi place mie. Și nu vorbim de a-mi plăcea, nu știu, că îmi place mie cine știe ce extremă în care vreau să trăiesc viața. Nu e, dacă e vorba despre asta, este doar alegerea ta. Aici este vorba despre cum vrei tu să trăiești viața. Cum te simți tu împlinit în această viață. Pentru că este momentul să începi să arunci costumul ăsta de Superman la gunoi și să te liniștești. Pentru a-ți putea căuta acea modalitate de a te simți că trăiești împlinit. Da? Mie vine să spun că aici se insistă, fii mai blând cu tine, fii mai empatic cu tine. Da. Aici e despre tine. Ai trăit destul de mult timp în umbră sau în dubii. Nu mai e cazul să o faci. E cazul să te gândești mai mult la tine decât la ceilalți. Poate că ești o persoană care se gândește foarte mult, empatizează foarte mult cu ceilalți. Încerci să-i ajuți pe alții mai mult decât te ajuți pe tine. Și este momentul să începi să privești către tine. Nu mai încerca să fii eroul nimănui, nu mai încerca să rezolvi viața nimănui, rezolvă-ți viața ta, centrează-te ca tu să trăiești împlinit în această viață, da? Foarte interesante mesaje, dragile mele fecioare, ce facem? Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Avem Regina de Cupe. Cred că n-am văzut niciodată această carte ieșind la vreo zodie. Nu, e în premieră la voi. Mesajul spune așa: a-ți onora emoțiile este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine. Adică, exact ce am spus până acum. Dacă tu te concentrezi în a te îngriji de tine și a-ți căuta modul în care să te simți împlinit, că trăiești împlinit în această viață, este forma cea mai înaltă de iubire de sine. Această regină de cupe vrea să confirme ceea ce am spus până acum, din câte observ. Avem o persoană în această imagine care stă cu un pahar în mână și acum ori este cumva cazată la ori trăiește undeva aproape de apă, de mare, ori poate nu ți-ar strica să mergi într-o
într-un weekend, tu singur, tu cu tine. Încearcă să-ți iei cazare cu vedere la mare, la apă, nu contează, apă, mă refer, poate fi și un lac, nu are importanță, râu. Important e să fii tu cu tine și cu apa, cu emoțiile tale, cu trăirile tale. Onorează-ți simțurile, tot ce simți, tot ce ai trăit până în momentul de față. Această empatie despre care vorbeam mai devreme, regina de cupe este capabilă de iubire necondiționată și este cea care suferă cel mai mult. Devine victima bunătății ei, să zicem așa. 10 de bâte, următorul mesaj pentru tine. Spune așa: de ce să facem lucrurile mult mai dificile decât ar trebui să fie? Foarte interesant, nu? De ce să te încarci mai mult decât ar trebui cu ceea ce nu trebuie să te încarci? De ce să faci excese în a rezolva viețile altora în loc să-ți rezolvi viața ta? De ce să faci excese să-i ajuți pe alții să trăiască împliniți și să te lași pe tine ultimul? Întreabă-te. Aici nu mai e vorba despre asta. Toate cărțile spun că e momentul ca tu să te concentrezi pe propria ta liniște sufletească și pe propria ta împlinire sufletească. E ca și cum nimeni nu este mai important și trebuie să învățăm acest lucru. Nimeni în această viață nu e mai important decât persoana noastră și nu se numește egoism, se numește iubire de sine și conștientizare că ne-am născut pe acest pământ, pe această planetă. Am venit ca să trăim experiențe, nu am venit să trăim experiențele altora. Nu mai face lucrurile atât de dificile pe cât sunt. Nu le mai îngreuna, descotorosește-te de multe lucruri care te îngreunează pe tine să ajungi la propria împlinire sufletească. Wow! Și avem roata norocului. Îmi place imaginea acestei persoane, e foarte frumoasă, o văd atât de pură și de frumoasă această persoană. Spune așa: dacă nimic nu-ți iese cum sperai, fă un descântec. Nu e vorba de a descânta cum fac, nu știu, vrăjitoarele, nu e despre asta. Ca și cum un descântec ce înseamnă o rugăciune poate fi, de ce nu? Da? E ca și cum aici, dacă tu simți că n-ai noroc sau n-ai avut noroc, pentru că aici vorbim de roata norocului, dacă tu simți că n-ai avut noroc până acum pe o anumită arie în viața ta, poate este pentru că tu te-ai concentrat pe alte lucruri sau pe alte persoane decât pe tine însuți. Și când ceva nu ne iese cum noi sperăm să ne iasă, poate că ar trebui să schimbăm macazul. Roata norocului este o carte de adaptabilitate, de schimbare, de a face invers lucrurile față de cum le-am făcut până acum. Așadar, eu văd foarte multă puritate în imaginea asta. Îmi lasă impresia că vorbim de persoane foarte pure, care mereu au căutat să facă bine pentru alții și pe ei s-au lăsat întotdeauna pe ultimul loc. Și numesc acest lucru că n-au avut noroc. Dar e doar o chestiune de a spun. E o chestiune de erou. Când conștientizăm că am făcut sau am încercat să facem pe eroi, să le descurcăm viețile altora și nu ne-am centrat pe viața noastră, atunci când lucrurile se schimbă, atunci când noi schimbăm macazul, da? Cu roata norocului, și nu mai
facem. Învățăm să ne adaptăm, învățăm să facem diferit lucrurile, să nu le mai facem dificile, cel puțin, pentru noi. Învățăm să ne îndreptăm atenția către noi, învățăm să căutăm. Să căutăm să ne iubim și să ne onorăm pe noi înșine. Da. Această carte ne spune: fă un descântec. Dacă nimic nu-ți iese cum sperai, fă un descântec. Știi cum era în descântec? Cu ce era? Era când... Bine, eu... Cel puțin asta îmi vine în minte în momentul de față. Când eram copii și ne deocheam sau se deocheau copiii noștri și le spuneam descântecul, da? E ca și cum fă-ți pentru tine un fel de inventează-ți tu un descântec. Dacă tu crezi că ai avut neșanse sau nenoroc în viața asta, inventează-ți un descântec pentru tine, care, din punctul tău de vedere, să-ți demonstreze că va funcționa. Te vei descânta și credința pe care o pui în acel descântec va face ca lucrurile să se schimbe în viața ta. Poate să fie și asta. La capătul cărților, aici avem asul de monede, care vine cu mesajul: wow, ce oportunitate de abundență. Abundența nu se referă neapărat doar la bani. Aici vorbim despre abundența de relații serioase, da? de relație serioasă, abundența de seriozitate, de palpabil. Nu ți va lipsi nimic, îmi vine să spun. Și te vei considera o persoană norocoasă în următoarea perioadă. Dacă, bineînțeles, pornim de aici. Nu mai face pe supererou pentru nimeni, fă pe eroul pentru tine. Da. Wow, foarte tare talarea asta. Hai să vedem. Îngerii iubirii, ce au pentru voi? Împăcare. Merită să aștepți. Și factori religioși. La capătul cărților avem iubire neîmpărtășită. Pentru cei care aveți o relație, probabil aveți diferențe foarte mari între voi aici cu factorii ăștia religioși. Nu știu dacă e vorba despre diferențe de religie, dacă e vorba despre faptul că unul s-a dezvoltat personal, celălalt nu, a stat pe loc. Nu știu dacă este vorba despre faptul că unul a iubit mai mult și celălalt nu, da, poate fi și asta, pentru că aici avem cineva nu iubește la fel cum iubește celălalt. Nu există o reciprocitate aici, da. Avem foarte mari șanse, să spunem așa, să ne împăcăm, să vă împăcați, dar nu e vorba despre împăcare că, vezi, Doamne, ne-am certat sau nu. E vorba despre a ne împăca cu diferențele dintre noi, cu faptul că fiecare dintre noi iubește diferit și ca și cum merită să dați timp acestor diferențe dintre voi să ajungeți să știți să trăiți cu aceste diferențe. Să nu mai fie atât de mari, da. Eu aș spune că merită relația asta, să-i dați
un timp în care voi să vă readaptați la aceste mari diferențe care există între voi. Pentru că aici este vorba despre pace și liniște în această etalare. Pace, liniște și împlinire. Apropiere sufletească și empatie. Nu faceți lucrurile mai dificile decât sunt. Există deja o prăpastie între voi cu aceste mari diferențe. Descântă-ți relația, dacă vrei. Simt să-ți transmit asta. Tu nu uita că ai fost și probabil vei fi întotdeauna o regină de cupe. Ești o persoană iubitoare sau aici vorbim despre, când vorbim despre cupluri se poate citi viceversa, să nu uităm. Unul dintre voi doi iubește mai puțin sau iubește altfel, da? Celălalt nu se simte iubit așa cum își dorește, da? Se poate citi viceversa. Nu trebuie să facem mai mult decât trebuie într-o relație. Într-o relație trebuie să vină fiecare cu eu pun 100% din mine pentru relația asta și tu pui 100% din tine pentru relația asta. Aici nu e vorba de 50-50. Eu nu pun 50% și tu 50% ca să facem o relație completă. Eu pun 100% din mine, din ceea ce eu sunt în stare să dau într-o relație și tu pui 100% din tine pentru a putea face acea relație să funcționeze. Da? Nu trebuie să pui mai mult, să faci mai mult decât atât. Sau nu trebuie să faceți niciunul dintre voi mai mult decât ar trebui. Fiecare să-și facă treaba lui în relație. Atât. Nu în exces. Pentru că regina de cupe face în exces sau iubește în exces sau mămoșește în exces, la fel cum face și regina de monede, devine foarte sensibilă și foarte repede, foarte rănibilă, ca să zic așa. Na? Așadar, descântă-ți relația, îmi vine să spun, dar tu onorează-ți emoțiile pentru că sunt pure, sunt frumoase. Am văzut această puritate în acea imagine. Am văzut această imagine care îmi dă un feeling de puritate și avem regina de cupe care este pură în emoții, da? Pură, sinceră și așa mai departe. Dar asta nu înseamnă că relația asta nu se poate relua, că nu se poate rezolva. Nu se pot rezolva aceste diferențe dintre voi. Important este să nu uitați că trebuie să vedem acele diferențe și că trebuie să muncim cu acele diferențe. Da. Dacă sunteți singuri, pentru unii dintre voi probabil că v-ați despărțit recent de o persoană care voi ați simțit că nu v-a iubit pe cât ați fi meritat sau poate, nu știu, voi nu ați iubit-o pe cât ar fi meritat acea persoană, da? Vorbim despre o împăcare. La voi e vorba despre, vă veți împăca cu această persoană. Pentru că aici e ca și cum universul conspiră în favoarea voastră. O persoană din trecutul tău se întoarce în viața ta. Pentru că acum, în momentul de față, în luna ianuarie, ca și cum se așează planetele pentru voi. Dacă v-ați despărțit, nu știu dacă a fost neapărat doar pentru că nu v-ați iubit. Eu cred că v-ați iubit. Doar că și la voi a intervenit această, poate sunteți de naționalități diferite, religii diferite, aici vorbim de diferențe de-astea colosale în care, nu știu, unul e ortodox și unul e musulman, de exemplu, sunt diferențe imense aici, da. Și vorbim despre chestiile astea. Și poate că, bineînțeles, fiecare
nație în parte, fiecare naționalitate în parte, avem criteriul nostru de a iubi. Și celălalt nu se simte iubit, pentru că el vibrează în alt sistem de credințe. Da. Dar aici e vorba despre nu e despre a negocia, este despre tu fii atent. Pentru că dacă se așează planetele, să zicem așa, da, în favoarea voastră, să vă împăcați cu această persoană cu care aveți diferențele astea foarte mari de religie, de ce or fi ele, tu vei vedea anumite semnale, pentru că nu se așează planetele și hocus pocus te-ai trezit dimineața și a venit fostul la ușa ta și zice hai să ne împăcăm. Nu, vor fi anumite semnale pe care tu le vei detecta. Și vei ști dacă se pot dacă veți putea trăi în continuare, dacă vă împăcați cu această persoană, dacă veți putea trăi cu aceste diferențe între voi. Nu pot să zic altceva, nu pot să interpretez altcumva aceste mesaje. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Avem pe unul sarcină, avem aici sarcină și și bogăție. Dragii mei, acum nu neapărat să rămâneți însărcinați, voi știți. Dar e ca și cum aici se creează ceva nou în viața ta. Se coace ceva nou, este la incubator acum. Va da roade acest ou, da? Care e la incubator în momentul de față. Oceanul, avem distanțe și călătorii. Pentru unii dintre voi poate chiar trebuie să faceți o călătorie. Și cu regina de cupe aici am simțit același lucru. Și avem coroana, succes și orgoliu. Poate ar trebui să fii mândru, să fii mai mândru, să fii mai orgolios, să fii mai... Nu e vorba de a fi egoist, după cum am zis. Să fii mai mândru, Domne, să zici, Doamne, eu sunt cineva în viața mea. Da? Eu sunt important pentru mine. De ce? Să nu fiu mândru de cine sunt. Pentru alții dintre voi, e posibil să rămâneți însărcinați în cazul în care plecați într-o călătorie cu partenerul de viață sau în acea călătorie vă întâlniți cu fostul, cu fosta. Și aici vorbim despre o sarcină, posibil, pentru unii dintre voi și vă simțiți foarte mândri și foarte așa, ca niște păuni, da? În care ziceți, ce șmecheri sunt, acum suntem 3, nu mai suntem doar 2, da? E o chestie de mândrie aici, pentru unii dintre voi. Poate fi vorba și despre o călătorie de afaceri pentru alții dintre voi. O călătorie de afaceri care îți va aduce succes, îți va aduce foarte multe, îți va aduce prosperitate. Sau poate faci afaceri în legătură cu călătoriile. Călătoriile pe apă, în general aici, cu oceanul ne vorbește despre apă. Dar nu numai, da? Îți vei pune coroana pe cap. Vei fi centrul atenției, posibil, din punct de vedere financiar. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Foarte interesante tabela voastră.
Avem următorul mesaj. Înconjoară-te de iubire. Înconjoară-te de iubire este această stare de pace despre care vorbeam în prima carte. Caută liniștea și pacea, caută-ți persoanele care sunt pe aceeași lungime de undă cu tine, caută-ți familia cu care să petreci timp de calitate. Aici este vorba despre liniște, pace, timp de calitate, iubire, căldură. Căldura unei case, atmosferă caldă, trebuie să cauți. Justiția se apropie, dreptatea, e momentul adevărului, e momentul dreptății, e momentul să ți se facă dreptate. E momentul să iasă un adevăr la suprafață, probabil. E momentul să se rezolve ceva în viața ta. Foarte tare acest mesaj pentru că ne vorbește despre o altă coroană. Coroana cu spini. Împletește-ți coroana pe care o meriți. Acum fiecare dintre noi știm păcatele pe care le avem. De ce spun păcate? Mi-a trăznit așa prin cap imaginea lui Isus pe cruce cu coroana de spini pe cap. Nu intrăm în polemici în care să vorbim despre religie. Isus era cel care a venit pe pământ să mântuiască poporul. Și-a suportat toate acele chinuri, și-a suportat toate acele umiliri, și-a suportat păcatele omenirii, cum ar veni. Și aici este vorba despre, ok, împletește-ți coroana pe care tu crezi că o meriți. Nici mai mult, nici mai puțin. Nici nu te ucide singur cumva să spui că îți meriți soarta, dar nici să nu recunoști față de tine, bineînțeles, nu trebuie să recunoști față de nimeni, că ai avut și tu, cum zic eu, păsăricile tale, că fiecare le avem, da? Și ai avut și tu păcatele tale cumva. Deci, aici e vorba despre, ok, tu știi. Pentru că justiția se apropie. Este ca și cum ora în care justiția divină vrea să rezolve niște situații în viața ta. Dar e vorba de a ne recunoaște și păcatele noastre, nu doar a celorlalți. Este vorba despre de la inimă la inimă. Știm fiecare dintre noi cu ce am contribuit în viața noastră, în viața din jurul nostru, da. Aici avem preia controlul propriei tale povești. Preia controlul propriei tale povești. Care e povestea ta? De salvator, de supererou, de dependent emoțional, de orgolios, de căpos, poate fi și asta. Care e rolul tău? Care e povestea ta? Tu știi. Care este umbra? Umbra. Toți avem umbră. E vorba de a medita. O uitare extraordinar de frumoasă. Da, nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.